Bun găsit! Se spune că reușitele merită celebrate, iar astăzi vreau să împărtășesc cu voi motivele bucuriei noastre. Primele 120 de apartamente sunt finalizate și gata pentru a fi locuite. Practic, vreau să vă arăt primele două blocuri, C1 și C2, precum și o parte din spațiul de joacă destinat copiilor. 25% din proiect este finalizat, dar nu ne oprim aici. Lucrăm în continuare cu același ritm cu care v-am obișnuit și pentru a păstra un grad de confort ridicat, am izolat perimetrul în care vor fi efectuate lucrările. Spațiul de joacă din complex reprezintă dovada unei promisiuni onorate, dar mai mult decât atât, reprezintă siguranță și sănătate pentru copilul dumneavoastră. La Evergreen Towers acordăm atenție chiar și celor mai mici detalii. Grădinile suspendate de pe fiecare bloc sunt unice în Iași și reprezintă încă un motiv în plus pentru a alege să locuiți aici.